Băieți, astăzi o să intru în Silver 4, Bă, o să intru în Silver 4, deci, dar, a ieșit ăștia din joc și, am așteptat un pic. Dar uite cum am jucat, uitați. 8 kill-uri, ăștia au avut mai 6, 8. Eu joc bine. Adică, nu mai joc cu setările alea, mă joc ăsta. Și o să vă arăt că fac. Ok, hai că acum câte baterii am? 26. M-am jucat, adică m-am jucat tot de telefon, o să vedeți. Tecul ăsta l-am luat de la ei. Da, să vedeți cum am jucat. Mai am luat pe toți, adică i-am luat pe amândoi. Asta. Acum și nu mi-a dat niciun hit să mor. Hai că acum să vedeți că sunt în Silver 4. Fiate, mamă. Hai mă, că trebuie. Hai. Mamă, Silver 4. Bine, bă, bine. Ceau băieții. Bă, am trecut în Silver 4. Și cred că vreau să fac și goldul, Pe asta. Pa băieții, mi-am fost Moise, ceau.